Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip foarte șmecher cu Denis pe Counter-Strike 2 1v1. Bună, o să ne jucăm și alt joc. Nu, o să ne jucăm și alt... O să ne... Nu vine acum. Și alt meci. Da, și alt meci real. Unde ești, bă? La A. Să știi că eu n-am nimica pe mine. Eu am un SG. Asta e încă warm-up, să știi, bro. Dar mi-am mai cumpărat și eu niște skin-uri. Am skin acum pe FAMAS, pe AVP, pe SSG, pe Desert. Hai la... Stop, bă, nu ne batem. Hai să ne du-te la... Cumpără-ți un AVP. Să văd cum e skin-ul. Omoară-mă. Vai, ce mai dat-o. Și da și pe Desert. Stai mica să-mi iau și Desertul. Haide în partea aceea. Eu am unul fain cu albastru pe el. Eu am, uite-l. Stai. G. Și ăsta. Ok, nice. Stai. Bă, ți-ai cumpărat blue? Bă! E 20 de cenți. Sau foarte ieftin, oricum. Este foarte fain. Și e 20 și câțiva cenți doar. Stai să-ți cumpăr și eu. Bă, stai să loc. Omoară-mă. Nu, bă, nu dă ăsta one hit în cap. Nu. Las că ne vedem altcândva skin-urile, bine? Am și pe SG și pe FAMAS. Eu am și pe multe skin-uri. Știu că ai multe. Că tu ai avut ăsta dinaintea mea. Merg cu cel mai frumos skin al meu. Bă, care e skin-ul tău preferat al meu? AVP-ul. Mie mi se pare Desertul. Da, parcă învârte acum altcumva când dau inspect, parcă. Ba nu chiar, azi mai multe feluri de inspect. Da, îți două. Și mi-a dat cu sticker-uri gratis. Nice. Și am cumpărat și un charm pe AVP cu un mini AVP. Oh my god, nu te-am văzut. Uite-te la Easy peasy lemon squeezy, cum spun uneori, știi? Jocul. Brother. I'm going to Easy plant peasy, the bomb. Tu vrei easy peasy? Ce spune de skin-ul meu pe ăsta, pe SSG? Vă place? Eu nu știu cum, deci... Nici nu trebuie. Măi? Aram, sam, goli. Tu stai camp, că eu nu stau camp. Nici eu mă mișc. Și eu. Mi boy. Vai! N-a fost pe cap glonțul. Nope. Tu nu zici SSG zici, a? Da, sniperul ăla. Eu îmi scot AK-ul la plimbare. Și eu Bă, pe AK arată bombă skin, mi se pare. Și pe la mine la... Bă, să știți că și eu am un M4A4 în viața reală de jucărie. Și eu am. N-arată ca ăsta exact. Eu am și un fel de Desert. Și eu am. Te-am văzut. Și eu. Am. Îți place ținta mea? Neexistentă. Câtă viață mai aveai? 73. Am tras și eu măcar un glonț. Da, câte gloanțe te-am nimerit? 1, cred. Sau 2. Am ținte oribile, mai ales când spamezi tu. Și eu, că nu trebuie să spanezi cu asta, numai când ai plin. Vezi că pe Block Strike ai o țintă foarte bună. Da, Block Strike este versiunea Temu de pe... Nu Temu, nu facem bă că ți-ai copyright după aia, îți dă urât. Vezi că după aia dă urât. Îți dă și Temu că l-ai făcut rău și după aia îți dă și Block Strike că l-ai făcut rău. Da. Și nu cred că vrei asta, nu? Da!
Block strike e mai ușor, fiindcă îți trage fix unde pui ținta. Și recoil-ul se mișcă tot cu țintă. Hai, îmi place la Block strike. Mi-a dat... Ok, hai să-mi cumpăr un 5-7. La Block strike e mai ușor. Da. Ai Bă, ținte mai bună. hai să facem de-ăsta... Nu vrem... dar nu putem. Că e server privat, costă bani. Ce? Pe Block Strike. Vreau să facem un vână. O să-mi cumpăr eu Robux în viitor, o să-mi cumpăr. Pentru a-mi face și eu skin pe ăla, pe... Bărlani ești. Știu unde ești. Și mele. Cum? Aici. Ba, nu ești aici. Că știam unde. Dacă luam acum SSG-ul, te băteam, nu? Cu SSG-ul. Hai să cumpere și eu. Bă, o să-mi cumpăr... Hai duel pe sniper, vrei? Da. SSG, nu altul. Haide. La mid. Nu la mid, oriunde. Hai la mid, hai că merg și la mid. Haide, du-ce înăuntru. Hai să încercăm fără scope. No scope. Ba! Bă, ai dat cu scope-ul! Am spus no scope, dar credeam că nu vrei no scope. Ok, hai acum, da, chiar no scope. Nu, eu îmi cumpăr AUG. Da, hai la mid, vrei la mid. Da. Desert Eagle 1v1 mid. Nu, bă, că încă amar ăsta. Știi, și nu vreau să-mi cheltuiesc banii aiurea, înțelegi? Vai, ce spamator. Am tras și eu, dar până când s-a dus glonțul. Îți intra în mână, dar oricum. Îți dădea în mână. Hai acum cu desertul. Dacă te ține. Da. Desert Eagle 1v1. Mi-e place ca să dau inspect. Bă, eu dau tot timpul inspect la desert. Tu? Și mie. Parcă e cea mai reușit inspect din tot jocul. Aha. Că asta e cea mai iconică armă, eu zic. Carambitul. Armă, n-am zis cuțit. Ai văzut, nu? Bă, ce spammer, ce spammer râs. Da, oh, nu, mai au ce. Bă, câte kill-uri ai pe AUG? Ai 32 de kill-uri pe AUG. Știu că l-am cumpărat de... nu așa de mult. Da, vezi kill-urile de când ai AUG-ul sau de când ai skin-ul? De când ai skin-ul. Și pot să-mi pun de ăla sau trebuie să-mi iau un alt skin pentru a avea Trebuie panou? să-ți iei un alt skin pentru aia. Deci nu pot să cumpăr doar panou Trebuie acela? să cumperi deja făcut. Da, nu există panou din acela, nu? Nu. Că eu aș cumpăra, tu? Statrac se numește. Aș cumpăra. Da, eu am dat €1 și 32. Nu merită. Băi, fără rău. Da, bă, dar e €1, tu știi câte skin-uri mi-am cumpărat eu? Cu €1. Și eu mi-am cumpărat când am luat €2. Mi-am cumpărat jumate din tot asta care l-am. Eu cu €1.80 mi-am cumpărat toate skin-urile astea noi. Bă, mă! Nu, să nu mă omori. A murit mouse-ul. Gata. L-am băgat, l-am încărcat. Mă joc și eu acum cu mouse cu fir. N-am mai făcut asta de 1000 de ani, tu? Eu joc de mult timp. De anul trecut chiar. Au, nu cred! Au! Mi-ai dat mult damage acolo. Vai, dacă nu mă omorai, te băteam? Moare. Da. Hai iar la mid cu snipere. Snipere. Ai bani de AVP? Da. Hai AVP. Bă, mi s-a rupt. Bă, poate să se rupă charmul? Nu. Nu mai am. Ba da, l-am. Stai mica, să mă omori. Acum uit la o chestie. E pe partea de altă. Nu știu unde ești. La mid. Bă, cum ai stat camp, nu stă nimeni. Păi așa... Păi așa... Adică da, ăsta e camp. Hai iară. Hai iarăși, da. Îmi iau și o armură ca un ca.
Uf. Uf. Am băgat full money, să știi. Eu nu. Full money, adică să avem bani infiniți să fie ca rundă. Ah. Bă, tu cum treci de bine? Era pe capul tău ținta. Bă, trece prin tine. Haide iară. Nu este first aiming accuracy. Și aia. Adică când tragi prima glonțul să ai un pic, ca o să meargă un pic ca într-o... Deci... Da, acum o să mai tragă rău acum. Nu. Că am dat un glonț în aia, de aia. Bă, da, nu mai merg la mid. Eu mai merg la mid. Nu-mi place la mid. Nu-i fain la mid. De când ai început să mă omor, nu mai merg la mid. Bro, te-am enervat. Nu merg la mid, că mă omor iar. Am jucărie frumoasă, ea albastră. Ce? Tec nouă. Tac, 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 tac. Tac, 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 tac. Știți, băieți, ieri mi-am cumpărat-o în USPS, în Piața Aeriană Tehnic. De jucărie. Da, Era e, cum- da, el încă cumpără puști. Cine vorbește? Care și-a cumpărat un desert el. Nu era la altă ieri. Da, nu un desert, e mai mult ca un Glock, dar mai diferit. E mai mare, așa, e un Glock combinat cu desert, Da. cu skin de armată. O să pun o Da. poză pe Insta. O să pun numele de pe Insta în descriere. Și au făcut un loadout întreg ăsta, un... Deci am acum M4A4. Și am USP-ul. M4A4. Da, și am și două cuțite, un carambit și Stai să zic, unde-i bomba? La B. A, că eu mergeam la A. Ai, că e jogat. Fugi cu tacnole meu! Explozie. Bă, Vlad! Nu mai nimerit. Ce mă... Nu mai omorât. Da. Să știi că avem bani infinit zupă fiecare rundă. Și eu am văzut asta. E bine. Avem 16.000 de dolari. Da, ăla e maximum. Hai la bă. Bine. Vin că eram la B. Du-te! Fugi! Oare o să vii la City? Bă, da! Tot timpul am norocul de a mă pune în luptă fără gloanțe. Mai aveam 3 gloanțe care le-am cheltuit. Dacă tragi Da, random. famasul meu. Foarte mult îmi place. Sau nu, e mai fain famasul, ca orice armă mea mi se pare foarte bună. E și bună arma famas, e și bun skin-ul. Eu o să încerc să-ți dau knife. Am 4 stickere pe el. Mm. Și are și skin. Și e și o armă foarte bună, famasul, nu? Încercați ca să vă obișnuiți ca să jucați cu famasul. E extrem de OP. Doar că e greu să te înveți cu el. Că dă fix unde pui ținta. Hai la! Bă, dar cum ai ținta aia? Câtă viață mai ai? Din el. Câtă viață mai ai? 100. Am tras în tine. Păi atunci jocul nu jocuiește. Ar trebui skin chiar și pe... Bă, tu ai cheat-uri. Am cheat-uri. Am tras în tine. Da, Ăsta și Counter-Strike ăsta se cu numește... noi. Hai să-l troll... Acest video. Hai să-l trollăm pe Vlad. Nu.
Bună, Vlad. Am tras în tine. Ce Nu. este ce se vă? Ai cheat-uri. N-am cheat. Am tras în tine. Am văzut glonțul cum a intrat în aia. Când te dai la o parte, văd glonțul. Uite glonțul. Ai văzut unde erai tu. Da, știu. CS este uneori este pur și simplu CS. Bă, dar am tras în tine de 1000 de ori. Păi da, și poate ai recoil sau nu ești... Deci când văd glonțul, după ce te dai la o parte, că e în perete, Intră în echipa mea! adică tu ești un... Deci ești o fantomă înseamnă. Da, fantomă care Dar asta e logica, Lil Bro. Lil, bro! Uite ce fain skin pe Avi. Uite la meu, de pe famas. Stai că nu pot. Bă, zbucuit. Așa. 5 weapons. Unde e P2000, unde exact. P250 de sunt top 2000. Unde îi? Stai. Zeu, stai. Nu. XM există, ok. Mag Desert 5-7. Nu există famas. Dacă l-ai deja! Nu famas. De căutam famasul. Îți place famasul? Da. Poți să Asta- respect? Nu, dau respect. Nu. Asta să știți a fost USPS-ul meu. Trage cu bile, bă, și poți să pui mai multe de data. Știi că nu e legal asta, nu? Ce? Puștele cu bile sunt ilegale în oraș. Vlad, tu vorbești! Da, care am AK-47 cu bile. Care mi s-a rupt. Da. Eu am una, de fapt două. Am și sniper, am și deader cu bile. Cine vorbește? Da, tu vorbești. Ce mai am cu bile? Am de toate. Bă, eu, din tot ăsta inventarul meu care am, eu am 3 arme care n-au skin-uri. Mag 7. Eu am 1000. Mag Tu faci într-o... 7, Stai mica, tu faci MP. într-o singură culoare? Aha. Eu fac mix. Mie așa mi se pare mai fain, mix. Da, dar din ce am și USPS cu bile. Dar din ce USPS-ul meu cu bile? Că parcă e mai fain modelul meu, nu ți se pare? Nu e mai fain. Arată mai mult ca CS. Al tău sincer acum, da? Nu-mi place din cauza că mi pare așa colorat, știi, ca desertul ăla, știi, se pare. Mie-mi place. Fiecare cu Îmi părerea place lui. că are albastru pe el. Mie nu-mi plac. Și bă, erau două. Mie îmi plac armele să fie realistice. Și da, arată, numai că nu are culoarea. Și Vladi era Ce-ți în mica? opțiune. Dar cât da pe el? 40. Nu e așa de mult. Pe lângă 80. Oh, dați doi, competitiv, nice. Da, 2. De ce ai dat 2? Ba nu! Eu am votat ca să fiu sniper. M-am antrenat iar să fiu sniper. Cu SSU. Nice. Hai, te rog. Yes. Beciul roll. Încete sau te? Nu știu, vedem noi, Tero. Da. Dar e obligatoriu ca să te bagi în aceeași echipă. Da? Dacă ești în echipă. Ok. Mi-am cumpărat totul, 5-7 mi-am cumpărat. Bă, ăștia cheateri. Oh Am my omorât, dar am god. fost omorât. Ce headshot am dat. Augul meu. Prin amândoi o tras. Da, ăla se numește colateral. Când tragi... Bă, de ce Cu ești tu glonț cu și arma cu- mea preferată în mână erai? Cea mai frumoasă armă din tot jocul? Sau a doua? Sau nu. Bă, e mai fain desertul ca famasul meu, mi se pare. AK-ul e pe 3. Mie, bă, tu știi cât de mult timp am o dura ca să-mi iau skin-ul ăsta amărât de USPS? Dar cât costă? 60 de cenți. Doar.
Dar după eu crescut... Aoleu, sunt toți B. All B, guys, all B. All B, guys, all B. Și merge microfonul. Merge. Merge? Da. Știu că am primit niște răspunsuri cam urâte. Pip, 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 pip. B, guys. Uh. Ce frumos i-am dat. Easy peasy lemon squeezy. Stai că am intrat în meniul ăla. Ce accent pocit ai? Am intrat în meniul ăla de unde cumperi... nu, de unde bagi boți. Știi ce spun? Consola? Da, nu știu cum o cheamă. Aia cu text mult. Nu, da. Eu stau la mid camp. Mid. Magie! Așa mă simțeam și eu, Denis. Guys, ei, long. Ei! Bă, zic că e A. Ei. Go A, guys, go A. Bă! Dacă acum... Deci, când îmi iau sniper, îmi trebuie automată. Când îmi iau automată, îmi trebuie sniper. Corect. Cum dau nu-i bine? One tunnel, B. Bă, știu cum merge. Un auto-sniper. Stay city. Îmi iau un auto-sniper. Denis, dacă vrei un skin pe TAC 9, poți să-l cumperi de pe... Ăla e 0.03 cenți, dacă vrei. Nu. Și e cel mai urât skin din viața mea. Nice, bro, nice. Care l-am pus eu la vânzare. Da, și acesta este primul videoclip când spun împreună cu Denis asta. Ne-am apucat de un joc împreună. I-am spus și ieri pentru când văd e asta și pentru noi. Că ieri am făcut videoclipul și îl postez în 2, asta îl postez în 3. Sau? Nu știu, ăla în 1, cred că. Na, oricum o să fie cu o zi distanță. Adică voi să vedeți B. după ce vedeți cu ăla. Deci o să fie primul. Eu tehnica mea. Acolo știu că i-am văzut. Am uitat că am jucat mult timp cazual și am uitat că nu sunt competitiv. Bravo. Hai la long, bă. Hai cu mine. Dacă și știu unde e longul. Hai cu mine. Uite, longul. Toate longurile că le știu. Acolo e long. Toate longurile. Hui! Numai longuri știu. Dă-te de acolo, că stau eu cu AVP-ul. Nu vă măgați în fața mea! Că poate scap un glonț. Migatito. The bomb has outside long. Bă, tu câte kill-uri ai? 0. 1! Și eu am 1! O secundă. Sigma, voi, bă, băieți, ați auzit aia? Sigma, voi. Ai. Oh, pleca de la. Guys, mid, they're mid. Am revenit, am vorbit cu un prieten.
Sigma, Sigma, boy, Tu îl știi, Denis. Cum îl cheamă? Nu spun numele. E cu noi în clasă. A, Și e mai mic de statură. despre Stella Bryant era. Nu se joacă stil. Sau se juca, adică stil. Dacă știi că și e bun la învățătură. Și nu e cel mai bun. Nu e cel mai bun. Am dat niște indicii care să nu le spun, să nu fie... Nu vreau să dau nume iarăși sau ceva să dau. Mai am 27 FC. M-am pierdut. Îs aici, îs, vai cât îs. E unul care se la Nu mai este. care mă omor pe mine. Trage! Bravo! AVP. Good job, good job. AVP. Fama... AVP. Galil. Asta nu e Galil. Famas. Fama... Ac. Bă, tu e... Nu știu, eu țin. Ăsta e Famas, lumea mă spune că e altcineva. Go me. Oh, sorry. Bă, da, când îmi trebuie gloanțe, nu mai am gloanțe. Îl omoram pe ăsta. Ești în stânga unul. Deci îl omoram pe ăla dacă mai aveam gloanțe. Left, guys! Boy, left! Yes. He's B. Dar nu știu tu cu B. Acolo e. Când că l-am văzut în tunel și Nu, că e acolo, e acolo. Ți-am zis eu că e B. Că era acolo, m-a omorât pe mine și eu plecat, știi? I told you, Biba, I told you. Ce I told you? Ți-am zis eu. Adică știam. Bă, da, arată frumos. Am 11.000 de dolari. Puțin. Tu cât ai? Flashbang, 4.000. Na, și am 11.000. Bă, ce țintă astea? Bă, MVP! Sorry. Eu nu găsesc player cu care să mă bat. Du-te la mid! They don't have money. Care-i mid-ul? Yes, bro, that's right, yes, bro. Mid e... I have money. Cum era 14? 14,000 14,000 money. dolari, se zice, dar ok. Player upper tunnel is dead. Headshot. Vezi că mă aud, vezi că mă aud, că răspund playerii, știi? Bag un semn din cap sau ceva, știi? Pink satei, oh, ok, e 1. Vai ăsta, nu, B, A. Go to A. Hai, bă, ce să faci? Nu poate să facă... Hey, boy, shot in box. Să
Deci shoot in the box, dar ok. Dar înțelege el, nu? Înțelege. Nu cred. Înțelege că nu știu engleză, nu? Ai un accent pocit. Dar știu eu să vorbesc engleză, așa știu eu. Și chestia că merg în fiecare an în vacanță într-o țară care vorbește engleză și franceză. În Canada. Aia e chestia. De bine că am verișori acolo și verișorii mei știu și română și engleză și de toate. Bă, da! Fratele meu! Cum era întotdeauna că am uitat? Every time is a player to upper tunnel. Every time. Good, bro. And me is dead. Yes, you is dead. Yes, you is dead, bro. You is dead. My friend Tunnels, Delphmoni tunnels. is a noob. Vlad 2014. No, no. You? Delphmoni Yeah. is noob. Meow for me, plus. They have much money. Vlad, meow for me. Plus. I am good money. Good money. Eu egal broc. Vezi că ăștia nu știu română. Bă, era un rus care știe care știe română. Lingangu, liguli, guli, what's lingangu? Deci m-am întâlnit cu un rus de pe CS care știa română. Dar română de-aia pocită, dar mai pocită ca engleza mea. Și am purtat o ceartă cu el, o conversație. Ne înțelegeam ca surdul cu mutul. Nu știu, poate e moldovean, că moldovenii știu și rusă, știi? Nu știu și română, care fac accentul lor, dar știu și rusă. Băia din Transanistria. Și am zis în chat acolo, Putin! Și eu zis, ia. A murit. Te-am văzut! Era în fața mea. Eu, Dacia... Sus, 360. Where is? Vlad, go do 360. There, Vlad. Bă, nu mai vorbesc Vlad aici! is noob. Link. My friend is... No comment. You is noob. Cum să zic că ești enervant? Is no brain. My friend is no brain. You are charismatic. My friend is charismatic. Înseamnă cam riz. Cai ce? Riz. Ce riz? EW, bro, EW. Cum să zic că vreau să-mi schimb prietenii? 6-7, la așa zice. 6-7. La 2014 is... Și îmi cer scuze dacă cumva nu mi-a dat seama. Am promis că fac event, abia acum noi am promis la altă ieri, dar nu contează. Am promis că voi intra la event. Să vă spun problemă. Au apărut zilele Reșiței. Și eu, cum stau din Reșița, am mers și eu la zilele Reșiței. Am mers cu el. Și da, fix în timpul eventului. I-am dus. Vlad 2014. You is noob. My friend is no brain. Brain is go to work. Ți-am dat una în cap, să știi. Nu, că nu mai trag în tine că-mi dă bani. Au! Eu nu mai trag în tine Tunnel stairs. Eu nu mai trag în tine că-mi dă bani. Nu mai pot să omori 2 oameni. A, da? Aha. Nu las că mă risc. Deci nu-i playerul. Acolo ar trebui să fie. Jos? Da. Vladi 2014.
Vlad 2014. What are you doing, bro? Shutdown. Brother, Dar mă what enervează you că mean nu trag shutdown? bine. Denis, tu cum ți-ai făcut țintă? Jucând. Că ai Da, văzut, uite ce ai văzut skin cum are, trag mă. eu. Da, tragem foarte, foarte bine, Vlad. Numai pe lângă cap. Guys, go big, go big. Go to mid, go to mid. Go! Go BBB, go BBB, guys. No player mid. Ei! Eram concentrat pe altceva. One player A. Vai și bine trag blocul. Bă, era fain să putem să facem din română în engleză, să traducă Ouch! Era fain să traducă de unul singur. Record that, please win, please win. Era fain să traducă de unul singur. Da, te rog! Știi microfonul. Când spui într-o limbă să facă în engleză. Bă, vorbiți română! Da, vorbim, bă, sunt români. Salut! Bro! Cel mai tare, bă, dăm friend. Dă-mi și Aș mie câștiga tehnica. runda. Send friend request. Îmi dai... Spune să-mi dea și mie. Că nu știu cum să-i dau. Nu mi-a dat nici mie. De acum îi dau, că îi dau eu cerere. Go away, guys, go away. Au, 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 au. Știu cum mai ești în viață, Vlad, dar sunt bucuros că ești în viață. Mi-a headshot cu desertul. Omul român, îmi dai te rog frumos cerere de prietenie pe Steam. Ok, zis, ok, îți dă. Mă cheamă Dă și mie, Vlad Vlad, 2014. Și deci cum accept de cererea? Du-te, apasă ta. Nice, bă! Cum accept? Record Z. Cum accept? Lil bro, cum accept? Du-te, apasă escape, apasă pe el și dă-i accept. Unde-i? Cum îl cheamă? Rec holds that. Nu-mi dă. Accept, așa. Da, suntem prieteni, românule. Și eu. Dai adult sau copil? Noi ne copii amândoi. Ah, 14. Noi avem 11. Am de fac 12 apă. Mănânci de Denis. Mulțumesc, bă, mulțumesc. La fel. Uite, un copil bun. Nu prea sunt mulți copii buni, nu? De vârsta lui. Da. Friendly Romanian. Mi-am mai făcut un prieten. Îi dăm cerere după acest match, dacă mai... Tu gobi. Vai, și mi-a scăpat un glon ce era să-mi scape, adică Denis. Vai! Cât e băgat în fața mea, știi? Mhm. Era să dau glonț.
Bă, tu ai bomba, hai cu mine. Bă, ăsta-i Tero? Nu, sau nu sunt Tero. Era să-l omor pe ăsta. Au! Where is? Bă, da! Mă enervează asta. De nu-i trag lui în blonț. Nu, că era mort, că i-am dat bine. Bă, la 3 stele Ești foarte gratis. bun, ești foarte bun. Nu să mă uit la stecurile lui. De cât timp te joci, băiatul român? Pare de 1000 de ani, că ești foarte, foarte bun. Băi, din Ilfov. Din Ilfov, bă. Ești din Ilfov? Noi știu că din Cara Severin Reșița. 6 ani se joacă, bă. Ai am văzut. Eu mă joc de jumătate de ani și el de mai puțin decât te joci. Mă joc de vreo... Și eu. 6 luni, cred. Și eu, cred. Eu cam la fel. N-ai mic, bro, n-ai mic. Am înțeles, bro. Mulțumesc. Păcat că nu-i microfon. Să îți iei. Te ajută foarte mult. Poți să vorbești în timp ce te bați. A, dar poate de pe un laptop de la vechi, știi, care avea mere. O zis că o să-mi iau. Go A, guys, go A. A ori B. Deci A ori B. Da, mă, că el A sau la B, nu? I'm go to verification A. No player A. Cum adică no player A? One player A. Bă, dar cum adică? Nu l-am văzut să dea acolo chem după ălea. Lasă short, lasă short. Go short, go short, lasă short. Domnul Cubus are sniperul meu, uite-te-le. La el. Uh-huh. Ăla e AVP-ul meu. Băi, aș vrea foarte mult un schimb pe om, tu? Pe caracter. Come on, guys, you can do this, you can do this. Care e cel mai ieftin schimb pe caracter? $8. Nice, bro. 8 dolari. Mhm. 8. Bă, tu ai 2 kill-uri. Dar e bine, nu? Uite, Moss Hills, vezi? Tot două are. Și aici primul episod de Counter-Strike. S-a încheiat. Vă Da, urez se vizionarea încheie. plăcută la următoarele. Să aveți o Dacă zi vă bună. uitați. Asta, am primit skin-uri. Oh my god. NPC și ăsta, și Negev. Ok, vă urez o zi bună, băieți. Și eu la fel.